De ce râzi, surioară? Mă gândeam că din cartea vieții aș putea să aflu cu cine faci tu banking. Te chinuie talentul și pe mine. Ia să vedem. Ursitoarea cea rea e închisă în de barac. Ursitoarea cea haioasă a rămas închisă în casă. Am știut că ai rămas închisă în casă. Hai, gata, terminat. Se uită lumea la noi. Normal că se uită. Au chemat niște ursitori și au venit niște aiurite. Vorbește numele tău. Eu sunt haioasă. Ai dreptate, la o adică nu ți-ar sta rău nici în de barac. Surioarelor, se uită lumea la noi. Deschideți odată cartea vieții. În cartea vieții scrie că pe bebeluș îl cheamă Gabriel Sorin. Ați nume pentru o fetiță? Păi nu e fetiță! Cum nu e fetiță? Cum să nu fie fetiță? Eu plec, mă fac de respect. Eu știam că este fetiță. Și săptămâna trecută tot fetiță ziceai că e. Și atunci era băiețel. Și? Hai, gata, surioarelor, nu puteți să vă abțineți, nu vreți să faceți o impresie bună? Știu, nu știu de-astea. Surioarelor, avem un rac. Surioară! Ha, a venit doamna! Unde te crezi, la mare să fie raci? Surioară, se referă la micuțul Gabriel Sorin, care este născut la 27 iunie și este zodiac rac. O să fie un om precaut, înclinat spre meditație, dotat cu multă imaginație. Poate o să fie... ca tatăl lui Gabriel Ionuț. Ce e asta? Euroconstructe digital. Sau poate o să-i placă să lucreze în farmacie, ca mama lui Mihaela Cristina. Un lucru e sigur. O să fie puternic și o să-i bată pe toți care îl supără. Ca bunicul Nicolae a fost jandar și o să îl învețe ca să dea bine cu pumnul. Da, și bunica Gheorghina și Niculina și bunicul Titel, toți o să-l iubească, răsfețe și o să-l învețe numai lucruri bune. Nasul Sorin i-a dat numele micuțului și o să-l ajute să devină director, la fel ca el. Surioară, iar am dat-o în bară. N-am mai plătit o taxă și un impozit de 1000 de ani. Ei, și? Cum ai ieșit? Tu vezi că nașa Gabriela e șefă de birou la taxe și impozite? Surioarelor, voi nu știți ce vorbiți. Noi suntem la zi cu toate, dar dacă voi sunteți aiurite, a trebuit să le rezolv eu pe toate. Da. Așa este. Trebuie să le rezolvi tu pe toate. Da. Noroc cu Monica. Datorită ei sunt acum cei mai buni părinți ale micuțului Gabriel Sorin. Surioara, noi mai avem de urți și în altă parte. Eu zic că ar trebui să plecăm până nu scapă ursitoarea rea din de bara. Surioară, nu plecăm până nu-i ursim micuțului Gabriel Sorin să ai parte de faimă, sănătate, succes, bani și de tot ceea ce-ți dorești în viață. Să fii ambițios, deștept, elegant și... Să fii iubit, respectat, să dăruiești iubire la rândul tău familiei și prietenilor, să fii bun, să ai șarm. Acum putem să plecăm. Nu vreau, mie îmi place aici. Surioară! Viața ta pornește acum, ești la început de drum, cum va fi destinul tău, știe bunul Dumnezeu. Noi am venit cu ursirea, că așa ne e menirea. Te-om veghea și te-om privi, bucuroase noi vom fi, dacă tot ce ți-am ursit, tu ai dus la bun sfârșit. Hey, ladies and gentlemen, this is a new Menaito, right now, only for you. Para empezar, te vengo a cantar un meneíto que viene y que va a toda esa gente que aquí está presente. Escucha mamacita, porque no miente, agarra tu chico, que se pone placiente, este nuevo ritmo que trae para mi gente. Eu sunt ursitoarea cea rea și am ieșit din de bara. Que pasa que soy loco, pero
todos son